Salutare tuna! Eu sunt Denis și m-am găsit la primul meu episod Infection împreună cu Andrei și Dragoș. Salut! Și normal, dacă mai aveți episoade, nu ezitați să apăsați butonul de la jurnal, că să mai facem. Noi am stat foarte mult să ne facem această bază și am luat o grămadă de iteme. Da, și dacă mă întrebați cum am făcut, adică cum ieșim din baza asta, avem aici un bloc de obsidian pe care îl putem sparge și putem ieși din și să ne batem cu playerii. Serverul este premium, nu este non-premium. O să vi-l lăsăm în descriere. O să vă lăs și canalul lui Andrei în descriere. Și eu la lui Denis, că Bă, nu găsesc niciun ăsta de ăsta, ok, după cum vedeți, avem toate chesturile astea, sunt toate pline, de la ce? Sunt de la suplicrate-uri. Și de asta. Eu voi da un vot și voi reveni. Da, știi că ți se oprește filmarea, nu? Nu, nu mi se oprește. Cu Bandicam te filmezi, da. Dar Bandicam-ul ăla e mai special sau cum? Nu, Bandicam e tot simplu, doar că Îți face lag. Bandicam-ul. Da. Și Pe lag, Minecraft. Pe Minecraft, bă, mie merge în câte FPS-uri am și când nu filmez acum. Lol, nu scade din FPS-uri deloc. Ia oare pot să țin o sabie? Nu? Bă, scade doar 20 de FPS-uri, atâta. Asta nu scade deloc. Swiftness. Îmi dau un swiftness. Eu mi-am dat de mult swiftness, dar mi s-o... nu mi s-o dus, am speed 2. Ți-am dat eu. Mersi. Ok, hai, ce facem acum? Eu vreau să ies la suprafață să mineresc și după aia văd eu ce mi fac. Știi că putem să cumpărăm, nu? Da, de ce să cumperi când îi stătelea lângă tine? Stai puțin că să aduc blocuri. Wow, cu dirt. De ce ai pus ăla la loc? Bă, am votat. Păi așa trebuie. Bă, am uitat să-mi iau golden apple. Bă, ori n-avem apă. Nu. Stai că de dropperul ăsta e imposibil să-l fac eu. Bă, cum mă chema, eu are de votat tu. Nu, stai. Bun, mersi. Să știți că armura asta e foarte OP și dacă noi o să cădem, nu o să murim. Numai da, eu vreau totuși. Dacă vreți, de pot să vă demonstrez că de aici nu mori. Ui! Deci pot să vă demonstrez că nu mori. Nu vreau! Din greșeală am căzut în apă. Bă, tăceți puțin că reveni. Am revenit, ok. Nu! O să dăm raid de la o bază. Nu, băieți? Da. Băi, dar frate, uite-te și tu în pana mea că a dispărut obsidianul. Cine l-a spart? Denis. Păi Denis trebuia să-l pui la loc. Văd un topor aici. Eu l-am aruncat. Serios că l-ai văzut? Da, în apă era. Este! Am murit! Bă, dar bine că uite ăsta mi-a dat poison. Bă, vedeți că am murit, bă. Și acolo e un tsunami de lavă. Să-mi ba piciorul. Dați-mi repede armură să mă duc să... Ai murit? Da. De ce? Păi știe maică sa de ce. Am căzut pe un copac. Sapli. Are cum trebuie. Și mi s-au dus 20 de golden apple-uri. Atâta mi s-au dus. Putem să cumpărăm. Și nu pasă, dar vreau armura. Că cred că mi-am așa de sapli. Bă! Dă-te, bă, Denis. Da, du-te tu. Mai ce că să suntem aici. Eu te aud întrerupt. Și eu numai pe Denis să-l iau cu trebuie, dar nu știu băi ce are microfonul tău, Andrei. Păi e stricat. Eu mă duc să minez. Eu o să... Eu am plecat să-mi iau atemele! Eu
de ca să căzui în apă. minez. Nez. Bun, gata. Uite, avem aici piatră mult. Mi le-am găsit! Yay! Wow. Am găsit toate căcaturile care nu mi le trebuia și care mi le trebuie acum. Bun, că n-am nimic ce nu merge. Super great. Bă, dă așa. Slash SUPPLI Krates time. Gata. În 7 minute o să mai fie din alea. Dead, my friend! What the fuck? Eu vreau să sparg căul. De ce? Bă, dar trebuie să ne băgăm enchanting table-ul. Dar nu de dar vreau să ne băgăm pe pickaxe-uri, enchant-uri. Stai, vreau să văd dacă pot să cumpăr. Blocks. Da, putem. Am cumpărat Am un strâns enchantment. 14 căul. Am cumpărat un enchantment table. Aveam enchanting table. Deci aveam enchanting table. Gata, da. Nu, măcar acum avem două. Care pe care? Unul, hai să zic să-l păstrăm. Numai bă, dacă vine nu și ne ia atâte alea din ăla. După aceea ce se întâmplă? Nu. Bă, vedeți că eu mă duc, bă, mergem la tipul ăla care are baza făcută din lavă. Nu. Poți să Eu mă m-aș- un arc. Bă, eu m-aș duce la ăsta. De ce? Păi, n-ați zis voi că vreți să atacăm pe cineva? Andrei a zis, dar noi nu mai auzim pe Andrei și nu știu de ce. Asta e. Stai că Andrei. ne trebuie blocks. Asta. Noi să luăm plus 10, plus 10, plus 10, așa. Bă! Andrei! Pardon, bă. Vreau să mă... Am dat F home. Abia că mi-am dus un pic din armură. Mersi că mi-ai dat. Bă, Andrei vrea să facă troll și a dat poțiune de vizibilitate. Dar cine a pus astea aici? Andrei! Cine? Vrea să mă... Bă, Andrei! Dă-te în pana mea. Uite, Vreau să facă troll, bă, ne nesâmțătul. trebuie un lapis lazuli. De-aia nu mai vorbește. A ieșit. Păi da, tocmai de-aia zic eu. Nu, adică a ieșit de pe Skype, adică în conferință. Da, se vede, măcar am strâns. Mi-a trimis mesaj, nu pot să-l văd. Și mie. Cică troll, mie nu-mi mere microfonul și încerc să-l fac. Eu eram la spawn. What the fuck? Atunci cine a pus blocuri? Poate ne face alt troll. Ce tare, îmi place. Ce-a zis? Și-o dat unul disguise care i-o dat... Super! Deci super! Ce? Uită-te prin cufere să vezi dacă nu ne fură nimeni temele. Nu a făcut nimic. Bă, dar poate era owner-ul sau ceva care n-a Sau făcut troll. poate i-o dat unul disguise, că așa mi-a scris. Stai să zic, deci. Și-o dat unul disguise care i-o dat accept. Na. Adică cine, mă? Poate e ăla, bă, poate... Cocat, nu știu. Bă, eu aș zice să acoperim și aici cu bad drog. Bă, dar cum putem să facem XP? Nu există din alea poțiuni. A, bă, da, aici. A, da, Bă. uite, XP! Out. S-a deconectat din luptă. Cred o să-și piardă itemele alea. Bă, și eu vreau XP. Cumpără-ți! Păi dar n-am bani. Cur, ba da, ai, pentru că ai luat, uite, scrie acolo, în dreapta, money. Zero.
asta e. Nu trebuie lapis lazuli. Bă, eu cumpăr prea multe, dar asta e. Un minereuri, natur, da, oare să aici. Da, lapis lazuli. 10. Așa, atât. Gata. Așa. Bă, dar tu mai filmezi? Da. Am Breaking Fortune. Fortune! Fortune. Hai, bă, poți să-mi bagi și mie niște enchanturi pe pickaxe, please. Bine. Da. Uite aici. Dacă poți, fortune. Și eficiență, dacă este. Pot doar am Breaking. Nu este nicio eficiență? Efficiency. Ba da, este. Efficiency 3. Da, bagă pe efficiency 3. Nu pot, stai puțin. Ia să înapoi. Adică poate trebuie să fac mai multe level. Da mie, bă! Nu. Efficiency 4 pot să-mi fac eu. Mă la level 30. Efficiency 4, am breaking 2, am breaking 1. Gata, hai, dăm pic. Nu știu. Bă, să-l adaug iar și pe Nu, da, nu știu. Da, uite, Efficiency 3. 4. Ți-a dat Efficiency 3 și am Breaking 3. De la aici, de la aici. Please. Am luat 21 cu fortune 1. Dă-mi ăla cu Fortune 1. Și îl dau, bă, Ăsta că nu-s chiar am. așa. Dar eu am 5 attack damage. Eu cu el. vreau altul, că ăsta nu-i bun. Vreau mai... Dă-mi lui pula cu fortune. Și-o crezi tu. Shop. Ia, poate... Efficiency 2 și Fortune 1. Nu, vreau mai mult. Shop. Vreau să fac level 30. Îți dă numai efficiency 4. Gata, gata. Ce? Uite. Sunt colțul ăsta la alte de aici. Gata. Putem să fac Fortune 4. Fortune 4. Bagă-i pe el. Stai. Level 30. Warp. Enchant. Deci îmi consum eu banii pe prostii, dar... Asta e... Eu sunt la Warp Enchant. Gata, dacă vrei poți să iei tu poțiunile astea, dar cred că nu le vrei. Ce? Efficiency asta. Ce mi-a dat? Efficiency 4, Reinforce 3, Auto Smelting 1, What the? Ți-o da cumva... OP. Mi-a dat OP, mi-a dat pickaxe fucking OP. Și pot să-l combin cu Fortune 1 dacă vreau. Uite, dacă vrei poți să-ți dau să vezi cum e pickaxe-ul ăsta. Aha. Stai shop, vreau să cumpăr un Envy, dar nu știu dacă pot. Păi, cred că poți. Envy, da. Sau pot să cumpăr aia, Warp. Eu zic să cumperi un anvil. Numai dacă combini săbile... Pickaxe. Dau Warp Shop, dar nu mă dă. Trebuie shop. SHOP atât. Nu. Shop. Avem iron o grămadă. Where is the iron? Uite-l aici. Pentru că am făcut stack-ul. Cum se făcea? Cum se făcea Benvilu? Știu eu. Cum? Stai că dau warp, home, pardon. Bă, Gata, mi l-am făcut, mă auziți? Bă, dar cum se făcea Envilu? bă, în pana mea. Bă, eu am un pickaxe OP. Mie mi-a dat că l-am enchantat. Deci, uite ce am. Eu am FS Bă, nu mă lasă la F home.
Deci, bă. uite, eu Bă. am FS și 4, Rainforge 3, Auto Smelting 1, Ray Gun 1, Excavation 1. Vezi, Denis, trebuie să-mi dau tupă la tine că nu mă mai lasă să mă teleportez la bază. Bă. Și eu dau pe la slime. Bă, mă auziți? Da, un pic întrerup, dar nu chiar așa mult. Uite, fă-mi Envy-ul. Că ăștia, Bune. Mă trebuie și blocuri. bă, dar ce s-a întâmplat atunci? Blocuri de iron. Da. Bă, vezi că sunt ăștia care îți dau disguise și dau TP la tine. Bine, Aveți hai, fă. Eu am Că v-am murit. spus să astupăm acolo cu bedrock, dar voi nu. Nu, Cum se face? Bă, dați-mi numai câteva blocuri de iron și eu vi le fac. Gata. Bun. Fă. Gata, Alți? am făcut 3 enviluri. Ok, hai, pune-le. Un chest care nu e plin, ai zic, stă. Hai că am găsit. Bum, așa. Hai. Stai. Nu fă pe niciunul că vreau să fac un model. Bum! Gata, am Ia făcut. ghiciți ce mi-a luat Bă, astăzi. Andrei, uite, bă. Mi-a luat pennyboard. Și eu aveam de mult. Andrei, uite, am pe pickaxe enchantat. Stați boși că mă sună cineva. Zui. Zui. eu îmi pun, eu... Îs pe Minecraft, nu mă joc cu niște boși aici. Boși. Pe cont premium. Eu îs pe Minecraft, înțelegi, Epa. boss. Am breaking, FS. Am breaking, cum am breaking. Da, am breaking. Eu n-aveam nicio unbreaking, hai că am pus și breaking. Bă, fiți atenți, vrei să mai adaug pe Denis, poți să-l adaug și pe Șerban în conferință. Știi că mie o să mi se închidă filmarea, nu? Așa că nu. Atunci ok, după? Da. Ok, atunci. Bă, deci eu am FS și 4, am breaking Bă, 3, fortune. auzi, dar oare nu mai pot să pot să fac- vorbesc și eu ceva? Deci Da. eu am FS și 4, am breaking 3, fortune 1, Rainforge 3, auto smelting 1, ray gun 1 și excavation 1. Ia, îmi dai un pic să văd, please. Da, mi-l dai înapoi. Ți-l dau înapoi, că am și eu cu eficiență 3 și am breaking. Da, mi-l. Eficiență 4 la breaking 3, fortune. Am crezut că ai Da, mi-l, hai. seal touch. Păi Seal Touch nu-mi place. Uite, te-aș, bă, că Cine e vrea bun. poțiuni? Poțiuni? Gata, mi-a ce bun. Da, vreau... Ați făcut de alea, bă. Mai puteți să mai puneți încă una aici, să fie model așa șmecher, știți? Nu, lasă. Model, vrei și cu model. Ia, eu vreau să testez... Deci, bă, Lăsați-mă, bă, lăsați-mă. bun, ați păgat la în sfârșit. Stai că eu vreau să testez cum merge pickaxe-ul. Am nevoie de blocuri, stai puțin. Ok, uite blocuri. Dă-te. Hai că-l pun. Gata, l-am pus. Eu zic să facem ceva capcane pentru raid. Deci fii atent. Îți dau F. Deci acum mă lasă până la F, home. Deci fiți atenți. Ia, Îmi cum dădeam spargem? F, bă. Pot să zic și eu ceva. Aha. Nu, bun, fiți atenți. Dădeam F home și zic, uitați. You can't teleport to your faction home white an enemy is with 32.0 block of... Păi da, trebuie să te duci mai departe ca să nu fie niciunul lângă tine. Bă, tu, Dragoș, dă-te pe la mine, dă-te pe la mine, să vezi cum sparge pickaxe-ul meu. Dă-te pe la mine. Îți dai? Da, acum. Stai. Ești aici? Bă. Stai că nu te văd. Fiți atenți. Uite, uite. Ia lasă-mă și pe mine, bă, un pic. Nu, niciun caz nu te las. Așa putem să căutăm diamonduri, hai în jos. Iron. Și eu am eficiență 3, frate. Și am breaking 3. Nu! Bă, Dar nu ne trebuie diamonduri, avem. te-am găsit, Denis. Bun. Nu, bă. Cam atât.
cam atât cu acest episod. Să vă Vrei la dați un like, subscribe și coment și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!